Drag ascultător, îți mulțumesc că ai fost alături de-a lungul acestei călătorii deloc ușoare pentru mine, dar cu scop terapeutic. Sper mult că am reușit să-ți îmbogățesc lumea interioară măcar cu o idee, gând, valoare sau, cel puțin, te-ai simțit bine. Mulțumesc tuturor celor care au fost alături în acest proces și au crezut în proiectul dat. Mulțumesc finanțatorilor pentru suportul esențial acordat, Ambasadei Regatului Țărilor de Jos, Asociației Obștești Femei pentru Femei, Centrului Low Vision, Centrului Artcore, Atu Winery, Vlad Sabajuc. Mulțumesc familiei ce m-au sprijinit de-a lungul întregului proces, dăruindu-mi iubire și dragoste necondiționată și pentru toate lacrimile vărsate la audierea acestor povești. Și o recunoștință enormă pentru Alexandrina, Maxim, Cristi și Maxim, pentru că au format echipa organizatorică cea mai curajoasă și puternică ce stă la baza acestui proiect. Cu voi a fost Anastasia Suslov, vocea din spatele istoriei unei fete cu glaucom.